totalmente să ne bucurăm de dânsa și să vă dorim multă sănătate, un an cu roade, belșug și tot ce vă doriți în familia dumneavoastră. Roade, măi! Să ușor campana! Ușor campana! Să vă pătrească olie! Pentru că asta e sărbătorii noastre de astăzi. Iar oile, berbeșii, rămânați în gel îngecit, să aveți parte de roade, belșug și o primăvară frumoasă! La mulți ani! La mulți ani! Haideți, always worse! A fost bine aici! Și da, și nu și cum, și da, și până nu, păi nu, păi nu. Dați-i-l-ați băieți. La feciorii s-o dus, dragă Ileană, la șezătoarea de sus, dragă Ileană. La feciorii s-o dus, dragă Ileană, la șezătoarea de sus, dragă Ileană. Dragă mi și da, și nu și cum, și ca și până nu, păi nu, păi nu. Dragul mi și da, și nu și cum, și ca și până nu, păi nu, păi nu. Acolo-i casa de vânt de bade. Aici e iarna. Așa, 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 băieți. Sus, sus, băi, sus. Девочка,